Eram student și băteam munții României. Aveam visul ăsta de a parcurge tot lanțul carpatic și de a reconstrui din memorie călătoria, punând cap la cap imaginile de pe un vârf pe celălalt. De pe Piatra Mare să văd Bucegii, de pe Bucegi să văd Piatra Craiului, de pe Piatra Craiului să văd Făgărașul și așa mai departe. Umblam cu hărți de hârtie, nu citeam bine înălțimile pe hărți și adesea ne pierdeam chiar și pe traseele marcate. Azi există aplicații dedicate pe telefon. Traseele sunt detaliate, iar senzorul GPS din telefon determină cu precizie locația chiar și în lipsa semnalului telefonului mobil. O face și pentru cei care conduc mașini sau merg cu bicicleta, pentru camioane și vapoare și chiar pentru pisica mea, care a purtat un astfel de senzor la gât când era mică, să nu o pierd. În viitorul internetului tuturor lucrurilor, senzorul de locație GPS este indispensabil. De exemplu, Uniunea Europeană a reglementat ca toți constructorii de mașini noi să includă în mașini câte un senzor de locație împreună cu un transmisător automat în caz de alarmă, pentru a descuraja furturile de mașini, dar și pentru a reacționa prompt în cazul situațiilor de urgență. Iar mașinile inteligente ale viitorului vor folosi semnalul GPS pentru a-și comunica în timp real locațiile între ele, evitând accidentele și fluidizând traficul. Observați cum termenul GPS a devenit unul generic, deși acronimul se referă la Global Positioning System. Există și un sistem al Uniunii Europene, numit Galileo, după numele cunoscutului fizician italian. Să detaliem fizica din spatele funcționării acestora. Cheia sistemului Galileo este un grup de câțiva zeci de sateliți care au fost lansați în ultimul deceniu și care orbitează în jurul Pământului la distanțe de peste 20.000 de kilometri. Fiecare satelit din sistemul Galileo are la bord un ceas atomic care este folosit pentru măsurarea precisă a timpului și pentru calculul exact al locației satelitului în spațiu, pe orbită. Satelitul transmite în mod constant semnale radio cu frecvențe de puțin peste 1 GHz către suprafața Pământului, iar ele sunt receptate de telefonul nostru mobil sau un alt aparat. Semnalele poartă scrise în ele timpul când au fost emise de satelit și locația acestuia. În principiu, telefonul nostru analizează aceste date și determină astfel poziția sa față de sateliți, prin triangulație. Știind și poziția sateliților față de Pământ, se poate calcula precis poziția telefonului pe suprafața Pământului. Asta, simplu spus, pentru că metoda este mai complexă decât atât. În mod ideal, receptorul, telefonul mobil, ar fi trebuit să aibă un ceas sincronizat cu sateliții. Atunci, din diferența de timp dintre momentul de plecare al unui semnal și cel de sosire la telefon, telefonul ar fi putut calcula cu precizie distanța până la fiecare satelit. Cu 3 sateliți, poziția lui ar fi fost determinată cu exactitate. Telefonul însă nu are un ceas sincronizat cu sateliții și poate detecta doar poziția relativă la sateliți. De aceea, telefonul mai folosește un semnal recepționat de la al 4-lea satelit. Știind cât de mult întârzie acest semnal față de primele 3, se poate calcula precis unde se află receptorul. Rezultatul este că telefonul își determină locația fără un ceas sincronizat la bord, folosind semnale primite de la 4 sateliți. În principiu, locația aceasta este completă. Ea conține nu numai informații despre latitudinea și longitudinea receptorului, dar și altitudinea sa. Ca metoda de mai sus cu 4 sateliți să funcționeze bine, avem nevoie ca ceasurile pe care le poartă sateliții cu ei, prin care își monitorizează propriul timp, să fie foarte precise. De ce? Pentru că semnalele radio circulă cu viteza luminii. La viteza luminii de 300.000 de km pe secundă, dacă ceasul unui satelit întârzie cu o secundă, greșeala în determinarea locației terestre va fi de 300.000 de kilometri. Pentru a avea o rezoluție de 1 metru, avem nevoie ca eroarea de sincronizare între ceasurile atomice ale sateliților să fie mai mică de 3 nanosecunde, adică timpul în care lumina parcurge 1 metru. Pentru a realiza aceste precizii de nanosecunde, la bordul fiecăruia din sateliții constelației Galileo se află 2 tipuri de ceasuri atomice, cel principal fiind un maser optimizat pentru radiația de 1420 MHz emisă de hidrogen. De ce această radiație? Pentru că este mai ușor de produs, iar frecvența este stabilă, așa cum știu bine radioastronomii. Astfel, spațiul îndepărtat este plin cu atomi de hidrogen formați la Big Bang. Acolo unde au loc procese energetice, gasul de hidrogen se încălzește, iar o parte din atom vor ajunge într-o stare excitată, de unde se dezexcită, emițând o radiație a cărei frecvență este dată de diferența de energie dintre cele două niveluri. Frecvența aceasta se dovedește a fi 1420 de MHz și este astfel ușor de receptat de antenele radiotelescoapelor. În maserul ceasurilor atomice de pe sateliții Galileo se folosește precis această radiație a hidrogenului, cunoscută și ca linia de 21 de centimetri, cât este lungimea de undă a radiației.
În masă, atomii de hidrogen sunt separați din hidrogenul molecular, apoi introduși într-o cavitate rezonantă, care amplifică radiația emisă de aceștia. Frecvența radiației va avea o valoare cunoscută, dată de fizica atomului de hidrogen și care este precis de 1420,4057511768 MHz. Intenționat am spus toate cifrele după virgulă, pentru că asta înseamnă că știm cu exactitate frecvența teoretică a radiației acestui ceas atomic, cu o precizie de 10 la puterea minus 12. În practică, nu numai că ceasurile atomice cu hidrogen au astfel rezoluția necesară, dar ele sunt toate sincronizate la intervale regulate cu ceasuri atomice și mai precise de pe Pământ. Mai este însă o problemă adițională de rezolvat. Oricât de perfecte ar fi ceasurile, ele întârzie datorită efectelor de mișcare relativiste. Astfel, deoarece sateliții se mișcă cu viteze considerabile, aceasta conduce la dilatarea timpului în interiorul lor. Rezultatul final este că ceasurile se vor desincroniza cu câteva zeci de microsecunde pe zi. În practică, înmulțind cu viteza luminii, asta ar conduce la erori de localizare de 10 de kilometri în fiecare zi. Din fericire, Einstein nu numai că a descoperit teoria relativității, dar ne-a lăsat și ecuațiile ei. Folosindu-ne de ele, eroarea de localizare coboară sub 1 metru. Iată cât de utilă este fizica, chiar cea avansată. De fiecare dată când folosim sistemul GPS, verificăm indirect teoria relativității, fără de care acest sistem GPS nu ar fi fost posibil, pentru că nimeni nu ar fi știut să facă corecțiile necesare datorită dilatării timpului. Tot așa cum de fiecare dată când folosim telefonul mobil, verificăm ecuațiile mecanicii cuantice, cea care a contribuit semnificativ la construcția electronicii. Semnalele puse liber la dispoziția publicului de către sistemul Galileo permit o localizare cu o precizie de 1 metru, iar cele care sunt criptate permit o localizare de până la 20 de centimetri. Succesul tehnic este datorat preciziei ceasurilor atomice de la bord și, poate surprinzător, includerii fizicii avansate, așa cum este teoria relativității generale. În acest moment, sistemul de poziționare Galileo este folosit de câteva sute de modele de telefoane mobile. În plus, așa cum am menționat, Uniunea Europeană cere ca mașinile noi vândute în Europa să fie compatibile cu sistemul eCall, care este un sistem de răspuns rapid ce trimite de urgență locația mașinii, măsurată cu ajutorul sateliților Galileo, la serviciul 112 în caz de accident. Acestea sunt doar câteva exemple. Îmi imaginez că pe viitor tehnologia va avansa și că nu numai rezoluția va scădea, dar și timpii de măsură vor deveni mai mici, făcând posibile aplicații la care azi nici nu visăm. Și iată ne ajung la sfârșitul acestui video. Eu sunt Cristian Presură și până data viitoare vă doresc numai de bine. La revedere!